orientare. Hai la orientare, mișcați-vă, hai! Orientarea? Cum orientare? Orientarea cum? Da, cum, frate? Nu ții! Nu ții! Nu ții! Băi, nu mă tipa mă așa, că ne deranjezi pe tot de aici, ce tipi așa? Nu ți s-a sculat? Nu mi s-a sculat. Orientarea! Orientarea! Acum! Orientarea, stai să-mi iau ce-mi trebuie. Ia, din echipament ai dă și mie! De unde ești? Hai mă, frate, uite mă! Ce echipaj? Ce trebuie? La șmecheră și... Ia, uite, ia asta, auzi, dar... Vezi că astea nu scurți, nu cânti la ele. Stai și tu, vezi și tu la ce trebuie, nu? Nu te apuci, că nu-i chitară, nu cânti la ea, nu știu. Echipament? Nu, tot ce am. Hai, orientare, orientare! În orientare am venit, da? Alo, domnul. În orientare, ușor. Echipament aveți? Fii tu spiritul să întâlnim, nu contează echipament. Eu fac cărare cu asta. Bine, dă-i drumul. Da? Pleacă. Acum sunt plecat. Nici nu mă vezi, ca gândul. Alo, domne, păturare, du-te toată treaba ta, nu mai tropiți pe mine pe aici. Deci te rup frumos, aici am plăcut să ne stăm. Domnul organizator. Vin acum, cu politicul, să dai să-mi Cer scuze. Băi, am vorbit cu ăsta la Romșiva. Cer scuze, să nu vă scăp frumos. Sunt alergic la gâte. Asta e sport. Uitați că voi și aveți și aici. Da, nu sunt pădurari, eu sunt de la verde. Dar chiar și echipamentul? De la gâte. Băi, stai bă, băi, că bă, dai! Pleacă-mă de aici cu stropitoare! Care e echipamentul? Nu mai ce echipamentul? Eu am venit să-l caut pe Titan și nu care e echipamentul? Uite! Doamne, dar nu e standard, domne! Da, aici e stat. Wow, mulți moși, frate, l-ai văzut? Stai că au gâtă, stai că... Hai, gâtă! Hai de mie ce-ai în Nu, ți s-a spus! Nu! Plecă, bă, dar oprește-te, frate! Când dai una, să-i să usuci aia! Da, usuci, că trebuie nimic! Încă scrie, mă, furnică! Furnică, mă, dar uite! Furnică! Mutu, frate, mutu 24, o jumătate de oră, frate, nu știu. Unde e? Să ne organizăm! Da! Eu zic să ne sincronizăm! Este ora 14 și 18 minute al meu. Da, băi, eu mi-am făcut ceasul după radio și l-am uitat acolo. Eu dacă am electronic, cum fac? Pentru cei cu ceasul electronic, ora 14. Petișor, unel, 18 minute, petișor, om de zăpadă. Hai să muci, hai! Îți faci 30 de pași. 30 de pași? Mergem? Da. 1, 2, 3, 4, 5, bă! Uite, te-ai udat! Ce-i, mă? Ce-i, mă? Ce faci, mă? Ce-i, mă? E cu dublură! Hai, gata! Uite! Urși, frate! Eu, deci, le luăm! Urși! Ori avea păduche! Dorm! La dar sunt Păduchii! Nu trebuie să zici asta! Uite-i dorm! Uite! S-a sculat unul! Și mie! Băi, și mie! Băi, nu, că mă mănâncă! Mă mănâncă, frate, o mănâncă!